Josei Baxevanos mi s-a faultat ca pe joc. Acum a încercat să intercepteze aici Cioban. Foarte aproape să ajungă balonul la stângul. Și are un copa la Chimbia. Daniel pe care mă cheamă și Luță. Baxevanos trimite de 16 metri mensaje. Încearcă 15. Se joacă de Luciano Mărini de Anglincenia de la 29 pe CSV. Topora de Europa League, Coman, Baxevanos intervine acolo. Dacă va avea loc sau nu o numire, va fi Alexandru Benga, antrenor. Iar la foliaj deocamdată este Adrian Chepin. Morar, Urțu, Alexandru Ioniță, Horațiu Moldovan, Mihovil Clapan. Baxevanos, dacă pe Mateiu, îl pătărește pe Cicu și privat disperat în jur, dar o găsit. Topan care se demarcă, a încercat să-l depășească pe Baxevanos, intervenție tare. Prezeră. Sorescu trece superb acolo, Sorescu apare Baxevanos, perfect tehnic lui Baxevanos. La minge. Platini protejează Departe pentru urcarea lui Ster și este într-adevăr acest grup și nu știu cine se va cuventa să plătească aceste daturi făcute de niște inconștienți. cu spațiu oricât de mic între jucătorii lui Dinamo. 1-2. Popagiu, șansă de contră pentru Dinamo. Bine, Andreas Mihai a respins Iașu până la Dejan Sorescu. Baxevanos care trimisese mingea. Este combativ ganezul, care a fost jucătorul lui Șepși sezonul 2018-2019, Zaimovic, marcatorul golului ieșenilor la Dinamo. Careului Get lost sometimes and I can't seem to find the light. La duelul între Crauvat Walls I built for myself right in my mind. And then you came over and you showed me love that I never had seen before. When I got you, it's all gonna be alright. Thinking about all the things we did tonight. What a time to be alive. Just you and I. Just you and I. Only you. E mai ușor la viitor decât la meci. Aici în flancul drept Ganea. Been trying hard not to go out of my mind. No, I need right now is for you to stay the night. But if you keep saying that you've got to leave, then I'm gonna be alright. As long as you tell me that we ain't running out of time. Thinking about all the things we did tonight. What a time to be alive. Just you and I. Just you and I. Only you can put my fire out. You can turn it all around. You can lift me off the ground so we can fly again. So we can fly again.
Minge lungă la bătaie, intervenții iarăși ciudată a apărătorilor ieșeni și ultimele două etape este o rundă extrem de complicată. CFR Cluj în deplasare. Minge lungă spre moldovean, respinge Bac. Pasa lui Bordeanu, care degajează spre Alex Chipciu. Bacsevanos în dificultate, rezolvă totuși. Plus 28 în acest moment, gol averajul celor de la... Da, ajunseseră cu banii la zi, da. După ce nu au luat niciun ban în sezonul de... Deci l-a căutat pe Chipciu și era să-l găsească pe Carnat, s-a întors la timp Bacsevanos. Iată pe cei de la CFR făcând pressing, Bacsevanos, Bonea. minge lungă. Angajarea Maioral, Gareu, Mautea. Ieșirii nu fac o dramă din asta. Andrei Cristea spune la conferința de presă, primește acum Cristi Tănase, asta către Andronic. Și o întârzia Borcea încearcă să-i reziste lui Bacsevanos, aruncare de la minge spre Adam Nemeț, slovacul în duel aici cu Bacsevanos, alunecă Lui 1-4 cu Sepsi, 0-1 la Craiova. Atunci a început acea centrare spre Andrei Cristea. Recuperează Bacsevanos, căutat de Male, Cristea Pasale este singurul al Iașului cu mai mult de un gol marcat în acest sezon. Urmat Cristi Costin, intră în careu, Costin blocat de centrarea lui Adi Popa, care primește din nou în dreapta, te așează pe jos. este echipa gazdă. După de observația lui Daniel Pancu, ce Iașul pare de nerecunoscut, foarte bine montată. Echipa moldovană și-a intrat în teren, o nouă